Ți-ai spus vreodată în gând sau poate chiar cu voce tare, nu știu ce să mai fac cu viața mea? Poate nu pentru că s-a întâmplat neapărat ceva dramatic, ci pur și simplu pentru că te simți pierdută. Pur și simplu că simți că nu mai ai nicio direcție, nu mai ai niciun entuziasm, nimic din ceea ce îți făcea plăcere, parcă nu-ți mai face plăcere, nu mai ai claritate, nu știi încotro să o apuci. Și poate că te și judeci pentru acest lucru. După 50 de ani apare un sentiment de calibrare profundă. Pentru că ce ai făcut? Până acum ai bifat o mulțime de lucruri. Ai bifat carieră, ai bifat copii, ai bifat familie, responsabilități. Ai fost ocupată să construiești, ai fost ocupată să îți susții familia, să demonstrezi poate la locul de muncă și nu numai. Și la un moment dat întrebarea care se pune nu mai este despre succes. Este, dacă vrei, doar despre sens. Ce are sens pentru mine acum? Unde sunt eu în tot acest peisaj? Ce pot să mai fac eu acum pentru mine? Ce pot să fac eu cu viața mea? Și în momentul în care tu spui, nu știu ce să mai fac cu viața mea, în subconștient se pot activa de fapt o mulțime de alte straturi. Se poate activa frica de a fi relevant, frica de a fi depășită, frica de a descoperi că poate ai trăit, dar după așteptările altora, nu ți-ai dat voie să trăiești la maxim toate acele momente. Poate găsești acea credință cum că este prea târziu să mai schimbi ceva acum. Și în același timp, tot în subconștient, pot să apară o serie de blocaje care să-ți blocheze accesul la o dorință autentică. De ce? Pentru că o dorință implică și un risc. Dacă îți dai voie să visezi, atunci poate va trebui să acționezi. Iar dacă va trebui să acționezi, atunci s-ar putea să existe și riscuri și să nu fii neapărat în siguranță. Iar acțiunea sperie acea parte din tine care caută siguranță după vârsta de 50 de ani mai ales. Și așa apare confuzia. Apare confuzia nu pentru că nu ar exista răspunsuri, ci pentru că toate acele răspunsuri sunt acoperite de frici și de credințe limitative și de programe care te blochează. Și discutam la un moment dat cu un bărbat în jur de 50 și ceva de ani, într-o sesiune de Theta Healing, și îmi spunea, nu sunt nefericit, nici măcar nu pot să spun că sunt fericit, parcă doar exist. Nu găsesc bucurie în nimic, dar nici nu pot să spun că sunt trist, e așa, ceva. Și avea un job stabil, avea deja copii mari, nu mai exista niciun fel de altă presiune, cu toate acestea parcă nu mai găsea acea bucurie de a se trezi dimineața, de, nu știu, a face ceva frumos în weekend cu el și cu soția lui, poate chiar și cu copiii, de ce nu, de a pleca în concedii, nici măcar concediile nu mai erau ce fuseseră altădată. Și întrebarea lui a fost, cum îmi dau seama ce vreau? Cum îmi dau seama ce vreau? De fapt, el nu căuta un plan. Căuta o modalitate de a se reconecta cu sine. Și în Theta Healing, ce facem este să găsim în primul și în primul rând toate acele credințe limitative și programe din subconștient care te sabotează, care te blochează. Și odată ce reușim să ajungem la sursa, rădăcina tuturor acestor credințe, de exemplu, nu știu ce vreau, nu am un scop, nu am niciun fel de pasiune, niciun hobby, trebuie să fac doar ceva foarte important, altfel nu contează. Este și asta o credință limitativă, nu? Și curățăm toate aceste credințe limitative care te blochează, te sabotează. Eliberăm această idee că doar dacă există un scop uriaș, suprem, nemai văzut, nemai întâlnit, doar atunci ai sens. Nu trebuie să cauți neapărat sensul în lucrurile mari. Nu trebuie să cauți bucuria în lucrurile mari.
Atunci când toate aceste programe se dizolvă încet, încet și sunt înlocuite cu niște credințe susținătoare, atunci apare și liniștea, apare claritatea. Din această liniște apare claritatea și nu apare ca o revelație. Wow, ce descoperire! Pur și simplu apare mai întâi așa ca un firicel subțire. Parcă mi-ar plăcea să încerc asta. Parcă aș vrea să fac asta, parcă aș vrea să mă duc în nu știu ce loc, în concediu. Această claritate nu vine din presiune. Vine pur și simplu prin faptul că ai scăpat de frică. Ai scăpat de toate acele frici și credințe care te blocau. Și uite, îți propun și un exercițiu și încearcă să răspunzi la aceste întrebări și să te gândești cât de realiste sunt. Da? Încearcă să te gândești ce făceai tu cu ușurință când aveai, nu știu, 20-25 de ani. Ce-ți plăcea să faci atunci? Apoi întreabă-te ce activitate te face să pierzi noțiunea timpului. Chiar și acum, nu știu, poate îți place să citești, poate îți place să pictezi, poate îți place să mergi la sală sau la not sau să alergi. Ce activitate te face efectiv să pierzi noțiunea timpului? Și apoi, întreabă-te dacă nu m-ar judeca nimeni, ce aș vrea să încerc anul acesta? Ce aș vrea să încerc să fac? Și apoi întreabă-te dacă nu cumva este posibil ca răspunsul să nu fie ce fac cu viața mea, ci mai degrabă cum încep să mă ascult, cum încep să găsesc ce este acolo în subconștient. Pentru că în subconștient tu ai deja toate răspunsurile, doar că în același timp ai și o serie de credințe limitative care te blochează și vor să te țină în siguranță. Și întrebarea este că, problema este că dacă te găsești în această stare de confuzie și nu știi încotro să o apuci, nu știi ce vrei să faci, parcă nu mai găsești bucurie în nimic, atunci să știi că nu este de fapt un eșec. Pur și simplu este, dacă vrei, un prag de transformare între vechiul tu și noul tu. Între ce ai știut până în acest moment și ce ai făcut, ce a fost important pentru tine, poate, până în acest moment. Și cine ești tu acum? Cine vrei tu să fii mâine? Ce vrei să faci? Pentru că este evident că nu mai ai aceleași priorități și aceleași convingeri ca la 20 de ani, poate. Și dacă simți că vrei să găsești un sprijin în a descoperi ce se ascunde în subconștientul tău, cum să găsești această claritate și cum să te reconectezi cu tine, găsești în descrierea acestui video și detalii despre sesiunile de Theta Healing. Și până data viitoare, amintește-ți că nu trebuie să ai toate răspunsurile, trebuie pur și simplu să ai curajul să începi să-ți pui întrebări și mai ales să începi să-ți pui întrebările potrivite. Stai aproape, nu uita, subscribe, share, like și ne vedem cu drag la episodul următor din Reîntoarcerea la tine.